Dat. Treci! Treci! Culcat! Sus! Treci! Treci! In! Treci! In! Înapoi! Înapoi! Pat! Pat! Pe loc! Înapoi! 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 Șet! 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 Șteaptă! Șet! Șet! Șteaptă, șet! Șteaptă! Șteaptă! Pe sus! N-ai! Șet! Treci! Pas! Plecat! Așteaptă! Târâși! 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 Pe loc! Rostogol! Culcat! Rostogol! Rostogol! Pe loc! Rostogol! Pe loc! Rostogol! Ce? Veni sus! Șet! Așteaptă! Hop sus! Hai! Hop sus! Hai! Ia fă-i mă așa peste mână. Probabil n-a venit că peste mână i-am pus ce? Cer! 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 Așteaptă! Adu-ți lese! Adu, tati! Lași! Șet! Treci! Șet! Protejează! Protejează! Cer! Cer! Urcat! Așteaptă! Hai, hop! Aici! Ce? Bravo, măi, prostule! Așteaptă! Șeți! Uite, filmează când îl urc în copacul ăsta. Sus acolo, tata! Ha? Sus acolo, tata! Sus acolo, tata! Hai, liber, hai! Filmează când îl pun să-l atace pe mână. Ia vino aici! Atac! Lași! Aici! Atac! Lași! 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 Nu trebuia să faci asta, bomboană! Lași! Nu-i voie! Nu-i voie! Vino aici! Nu-i voie! Hai! Gata!